Cei de la Chebene m-au provocat să vă pregătesc 3 dintre rețetele mele preferate. Prima a fost cea de cartofi țărănești la cuptor, iar de data aceasta vom face împreună o super plăcintă turnată cu dovleac, foarte gustoasă și ușor de preparat. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru aluat, 8 ouă, 250 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, o lingură de esență de vanilie, 10 grame de praf de copt, 50 de ml de ulei, 100 de ml de lapte și puțină sare. Iar pentru umplutura de dovleac vom avea nevoie de 1,5 kg de dovleac răzuit, 150 de grame de zahăr, 100 de grame de unt și o lingură de scorțișoară. Voi începe această rețetă cu umplutura de dovleac, așa că voi pune untul la topit. Și îl voi lăsa să se topească la foc mic. În untul topit voi adăuga dovleacul răzuit, peste dovleac voi adăuga zahărul și, bineînțeles, scorțișoara. Dovleacul fiind proaspăt, va trebui să-l călim cât să fie bine gătit. Dovleacul este gata, este foarte bine gătit și a pierdut foarte mult din volum și nu mai are deloc lichid. În acest moment îl iau de pe foc și îl voi lăsa deoparte până când voi avea nevoie de el. Aluatul este și el ușor de făcut. Voi începe cu cele 8 ouă, pe care le pun într-un bol mai mare. Peste ele voi adăuga zahărul, sarea și esența de vanilie. Și voi mixa foarte bine totul, astfel încât ouăle să-și tripleze volumul. În continuare, voi amesteca praful de copt cu făina. Apoi, voi pune din făină puțin câte puțin și voi amesteca ușor folosind un tel. Când am pus cam jumătate din făină, pot adăuga câte puțin și din ulei și câte puțin din lapte. Voi alterna aceste 3 ingrediente până când le voi termina pe toate. Voi turna jumătate din această compoziție într-o tavă cu dimensiunile de 35 pe 25 de cm. Nivelez ușor. Și voi pune tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 15 minute. Când blatul s-a rumenit frumos, putem pune peste el umplutura de dovleac. Nivelăm. Iar peste umplutură voi pune restul de compoziție.
Voi pune tava din nou la cuptor, tot la 180 de grade, pentru aproximativ 30-40 de minute sau până când blatul de deasupra este bine copt și rumenit. Plăcinta s-a copt și miroase foarte bine, însă înainte de a o servi, este bine să o lăsați să se răcească pentru cel puțin o oră sau cel mai bine peste noapte. Plăcinta a stat peste noapte în frigider, așa că am putut să o feliez, arată foarte bine, are suficientă umplutură și este foarte gustoasă. Această plăcintă este perfectă pentru toamnă și o puteți prepara cu alte fructe, cum ar fi mere, pere sau chiar gutui. Aluatul este unul foarte pufos, un pandișpan care pur și simplu se topește în gură, iar crema este suficientă și foarte aromată. Este genul de prăjitură pe care trebuie neapărat să-l încercați și voi în această perioadă și sunt convinsă că o să vă placă și vouă. Mulțumim sponsorului nostru Chebene pentru sprijinul acordat, iar pentru orice probleme cu digestia puteți apela cu încredere la Chebene Plus. La revedere!